pentru femeia care a scos întotdeauna ce e mai bun din mine și a așteptat numai lucruri bune, perfecțiune. Sau singura care a văzut un alt eu, un eu mai bun. Astăzi am să răs culorile la o parte și lumea imaginară și am să trec la viața de zi cu zi, la viața reală. Am să dedic acest episod cele mai importante ființe din lume, atât pentru mine cât și pentru voi toți. Așa ar trebui să fie. Mama, un cuvânt atât de simplu, dar cu cea mai mare încărcătură emoțională, cred că din toată lumea. Mama, chiar dacă mâine este ziua ta, eu aș vrea să-ți dedic aceste cuvinte mai repede, deoarece n-aș vrea să te văd plângând, n-aș vrea să-ți văd lacrimi pe obraz, aș vrea să te bucur de ziua de mâine, pentru că este vorba despre tine, este ziua ta, este o zi specială, este o zi despre tine, este o zi despre minunata vârstă pe care o împlinești. 50 de primăveri, mamă, 50! Mama, ți-aduce aminte când am încercat prima dată să-mi transmit sentimentele și emoțiile printr-un filmuleț postat pe Facebook? Acest filmuleț... La mulți ani! Și să știi că te iubesc enorm de mult! Chiar dacă au trecut 3 ani de atunci, tu încă și acum pleci la el. În anul următor am încercat să-ți redau zâmbetul pe buze, postând acest filmuleț. N-am să te mai întristez, așa că am să zic la mulți ani de la mare. Dacă cu aceste filmulețe am reușit să-ți aduc lacrimi pe obraz și să-ți redau zâmbetul pe buze, de această dată aș vrea să te fac să te simți special. Tu ca om, tu ca femeie, dar mai ales ca mamă. Anul acesta am vrut să-ți fac o surpriză. Am vrut să vin acasă de ziua ta, dar nu pot. Nu pot să te strâng în brațe, nu pot să te privesc în ochi. Să-ți spun cât de mult te iubesc, să spun cât de mult îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine, dar mai ales pentru că mi-ai dat viață. Chiar dacă sunt la mii de kilometri, să știi că iubirea pe care ți-o port este infinită. Și acum chiar îmi este dor. Îmi este dor de casă. Cel mai dor. Mamă, nu știu cum aș putea să-ți mulțumesc. Pentru tot ce ai făcut pentru mine, pentru toată răbdarea pe care mi-ai oferit-o, pentru tot sprijinul pe care mi l-ai oferit, dar nu în ultimul rând, pentru toată iubirea pe care mi-o oferi și acum. Și mi-o vei oferi tot timpul. Tot timpul ai fost acolo. Să-mi ștergi lacrimile, să mă ridici atunci când eram la pământ. Să-mi răspunzi la telefon atunci când parcă nimeni nu-mi răspundea. Să mă cerți pentru orice decizie pe care aș fi luat-o. Doar pentru că tu îmi vrei binele. Tot timpul mi-ai vrut binele. Să-mi spui că viața nu e așa de roz, cred eu. Să-mi oferi tot ce mi-am dorit vreodată. Și să mă înveți să nu dau înapoi. Și să nu renunț la visul meu. De la tine am învățat să iubesc atât de frumos, mamă. Nu lucruri, ci oameni, mamă. E minunat să iubești așa cum ai iubit tu și cum iubești. Acum însă, înțeleg că doar marea iubire face să-ți apară pe chip un zâmbet, clădit cu atâta suferință și sacrificiu. Tu mereu ai fost o luptătoare, o eroină, atât pentru mine, cât și pentru foarte multe femei. Și nu numai. Indiferent de gravitatea obstacolului pe care le-ai întâmpinat în viață, tu niciodată n-ai spus nu. Nu te-ai abătut. Te-ai ridicat cu capul sus și ai mers înainte, arătându-ți puterile, răbdarea, iubirea, iertarea. M-ai și certat. Încă o faci, desigur. Dar cuvintele tale au fost ca ploaia de care aveam nevoie să cresc frumos. Și pentru ca nimic să nu murdărească frumusețea sufletului. Ai încercat mereu să întemeiezi în inima mea ceva ce ar dura o veșnicie și să mă ferești cât îți stăteam putință de orice mi-ar putea sfârșea sufletul.
Mi-ai arătat că acolo unde există iubire, există curaj, răbdare, fericire, dar și suferință. Dar ai uitat un singur lucru să mă înveți, mamă. Și poate cel mai important. Cum să mă descurc fără tine? Cum? Sunt tristă. Și sufletul meu parcă e neputincios. Se zbate. Și ceva îi lipsește. Privesc în jur, dar ochii mei nu văd ceea ce caut. Nu văd ochii tăi, zâmbetul tău, îmbrățișările tale. Nu te văd pe tine, mamă. Îmi pare atât de rău că nu sunt acum cu tine. Chiar dacă nu ai fost de acord cu decizia pe care am luat-o de a pleca atât de departe, știi că acesta este visul meu și că asta mi-am dorit. Pentru că nu te-am dezamăgit niciodată. Ai încredere în ceea ce fac, pentru că tot timpul am încercat să fur de la tine tot ce-i mai bun. Și am furat cea mai multă ambiție și puterea de a lupta pentru a-mi deplini visul. Niciodată nu voi renunța la ceea ce mi-am propus. Pentru că asta am învățat de la tine, mamă. La mulți ani, mamă. Te iubesc. Te iubesc, te quiero, I love you, je t'aime, ich liebe dich. Indiferent unde vă aflați pe acest pământ, nu uitați că adevărata bogăție este familia. Iubiți-vă. Iubiți necondiționat.